1. Să se traseze graficul funcției fx egal cu x plus 8 supra x minus 4. X plus 8 supra x minus 4. Deci graficul. Avem așa. X minus 4 diferit de 0. X diferit de 4. Deci, domeniul maxim fiției s-a aparținut de minus 4. Ăsta e domeniul de definiție al funcției. Da? Orice mă împărți la 0, fac infinit. De acord. Și începem. X, y plus de x, egal x plus 8, pe o dreaptă de 1. Y plus de x, egal cu x minus 4, pe o dreaptă de 2 și y cu 1 pe y cu 2 e de 1 pe de 2 este x plus 8 supra x minus 4 egal cu fx. Minus infinit plus infinit. Da? Bun. Ce trebuie să facem? Să o intersectăm cu a sau x. Adică y egal cu 0, nu? Înseamnă că aici este x plus 8 egal cu 0, x egal cu minus 8, da? Deci aici vine minus 8, aici e 0, aici e minus infinit, aici este plus infinit, aici e minus și aici e plus. Corect? Aici y este x minus 4, o intersectez cu axul x cu y egal cu 0. Deci x minus 4 egal cu 0, x egal cu 4. Da? Aici e 0, limite minus infinit. Limita este plus infinit, aici este minus și aici este plus. Un se anulează, nu are sens, un se anulează numitor, un se anulează numărul cu egal cu 0. Limită. Ia uitați, la x plus minus 1 nu e 1, de x tinde de la plus minus infinit e 1. Că de fapt propun și clar, da? Adică limită. Când este către plus sau minus infinit. De x plus 8 supra x minus 4 e plus sau minus infinit pe infinit. N-are sens. Și atunci facem factor comun. Limită, trebuie să aplicăm pur și de o matematică. X factor comun 1 plus 8 supra x supra x, factor cu 1 minus 4 supra x, x cu x se simplifică, e 1 plus 8 supra plus sau minus infinit, supra 1 minus 4 supra plus sau minus infinit. Orice nu împărți la 0 fac 0, de la infinit fac 0, deci 1 plus 0 supra 1 minus 0 egal cu 1. Deci y egal cu 1 este asimptotă orizontală la rangurile plus sau minus infinit. Facem produsul de serie. Minus cu minus fac plus, plus cu minus este minus, plus cu plus, plus. Aici e minus infinit și aici este plus infinit. De acord? Da. Da? O să ștergi aici? Da. Că n-am unde să fac grafic, nu? Îl fac aici, nu? Bine. Și aici nu ișoară. Nu mai stă însă, deci nu are sens. Deci aici este plus sau minus infinit. Dacă aici e minus, nu va fi minus infinit. Dacă aici e plus, nu va fi plus infinit. Deci nu mai pot să calculez ultima stângă în ultima dreapta, că e prea evidentă treaba, nu? Hai să facem grafic. X, O, Y, în planul X, Y. X egal cu 4 este asimptotă verticală. Y egal cu 1 este asimptotă orizontală. Nu? Aici e minus infinit 1. Aici e minus infinit 1. Porba, la minus 8 este 0. Minus 8 este 0. Și porba la 4 e minus infinit. Deci aici este 4 minus infinit.
Ăsta este grafic. O parte asta. Intersecție aici. Ia uitați-vă la joară. Este 8 supra minus 4 fa minus 2. Dacă x egal cu 0, 8 supra minus 4 fa minus 2. Aici este 4 plus infinit. Iar aici este infinit 1. 1. Ia simt tot. Și suntem la pian. Ăsta este graficul funcției f egal cu x plus 8 supra x minus 4. A ieșit destul de repede și legat. Corect? Acum, rămâne să faceți derivata întâi, derivata a doua, nu? Și așa, da? Nu? Bun. A doua chestiune. Scriem aici. A doua, avem niște matrici. Deci aici este vorba despre calculul matricial la chestiunea a doua. Să fixăm camera. Da. Deci avem o matrice A, 1, 1, 1, 0, matricea B, 0, minus 1, 1, 1. Să se arate că determinant de A e fac 1 și B-ul arătați că B-ul B plus A fac O, B plus O, 2 este matricea 0. Da? Toate elementele sunt 0. Determinant de A egal 1, 1, 1, 0. Deci este 1 ori 0 minus 1 ori 1 egal cu minus 1. Dar e minus 1. Da? Nu. Corect, da? E 1 minus, da? Nu? B. B ori B. E 0 minus 1, 1, 1. Am înțeles cu 0 minus 1, 1, 1. Egal. Prima linie, prima coloană. Prima, da? Prima linie e 0 ori 0. Minus 1. E minus 1 ori 1. Corect? A doua. Este prima linie cu a doua coloană. 0 minus 1. Ne dă minus 1. 0 minus 1. Or, a doua linie cu prima coloană. 1 ori 0 fac 0. Ne dă 1. 1 ori minus 1 plus 1 fac 0. Minus 1 plus 1. Deci aici B ori B fac minus 1, minus 1, 1, 0. B ori B. Acum, B ori B plus A egal. B ori B este minus 1, minus 1, 1, 0. Matricea 1, 1. A, trebuia minus 1 aici. Aici e minus 1. Și atunci determinantul este 1. De acord? Ca să iasă și aici. 1, 1, minus 1, 0. Egal. Ia uite asta. Ăsta ori ăsta fac 0. Ăsta ori ăsta fac 0. Ăsta ori ăsta fac 0. 0. Deci ne dăm aici, da? Aflăm un element. Deci sunt scris și pe aici. S-a greșit acolo. Da? Cum s-a scris. Lămâit? A fost o... Na. O... Na. Nu s-a... Ai făcut. Se întâmplă. Nu se întâmplă la care nu lucrează. Dar la care nu lucrează, ce se întâmplă? Se întâmplă absolut nimic.
Dar ai văzut că se pot verifica 4+, nu? Da. Nu este aia, aia. Deci trebuie totdeauna judecat. Adică să fii cu creierul pe exercițiu. Da? Să nu, când rezolvi matematică, să te gândești în altă parte. Acum nu este nimic. Adică să rămânește chiar nimic. Da. Cu combinările de doșuri. Deci aici, să vedem. Exercițiul 3. Combinări de 3 luate între 2 plus 3 factorial egal cu cât? Ia să vedem. Combinări de M, luate câte M, cu M mai mare și egal cu M, M și M aparțin naturale, egal cu N factorial supra M factorial, pe lângă N minus M factorial, și egal cu aranjamente de M, luate câte M, supra permutări de M. Aranjamente de M, luate câte M, egal cu N factorial supra N minus M, factorial, iar permutări de M fac M factorial. Deci trebuie știut la fiecare ce reprezintă. Bun. Unde set factorial fac 1. 1 factorial fac 1, 2 factorial fac 1 ori 2 fac 2, 3 factorial 1 ori 2 ori 3 e 6, 4 factorial, e 1 ori 2 ori 3 ori 4, 6 ori 4 fac 24 și așa mai departe. Da? Deci combinări de 3 luate pe 2 egal cu 3 factorial supra 2 factorial, pe lângă 3 minus 2 factorial. Este 3 factorial supra 2 factorial ori 1 factorial, este 1 ori 2 ori 3 supra 1 ori 2. 1 factorial fac 1. Se simplifică asta, deci egal cu 3. Deci aici vine 3 plus 3 factorial egal cu 3 plus 3 factorial înseamnă 1 ori 2 ori 3 fac 3 plus 6 răspuns e 9. Da? Era destul de elegant. Corect? Nu? Așa. Bun. Chestiunea 4. Deci, înainte de a face un exercițiu, trebuie recapitulat câteva noțiuni teoretice și să vedem unde mergem. Ce faci? Nu aplicăm direct formulele. Nu le știm. Ce faci? Nu? O să vedeți dumneavoastră ce trebuie aici, de exemplu. Că dacă spui la ideea că aplici formula, că nu trebuie la examen, și gata, e total greșită treaba asta. Deci 4. Să calculezi 1 pe x1 plus 1 pe x2 din ecuație x pătrat minus x plus 2 egal cu 0. X1 și 2 se rădășește ecuații respective. Notă-s, vă explicați. Când vezi vrea să notă, eu zic notă. Da. Aici. Deci, domnișoare, când avem ax pătrat, deci notă, explicați. Ax pătrat
plus bx plus c e egal cu a pe lângă x minus x1, x minus x2. Viet. Relație viet. Da? Pardon. E cu asta la lume, este sau așa. Așa. Aici a pe lângă x minus x1, pe lângă x minus x2. E egal cu a. Înmulțim cu asta și ăsta vine x pătrat minus x, x1, minus x, x2, plus x1, x2. Deci este a pe lângă x pătrat. Ăștia doi, un factor comun, minus x pe lângă x1 plus x2, plus x1, x2. E corect sau nu? Am făcut o mulțire. O să fac o mulțire, da? Și acum identificăm ax pătrat plus bx plus c egal. Acolo vine ax pătrat minus ax pe lângă x1 plus x2 plus ax1 x2. Corect? Când doi coase de grad 2 sunt egale, coeficientul x pătrat, coeficientul x pătrat, coeficientul x, coeficientul x, termenul liber egal cu termenul liber. Prin identificare, nu știu. Corect? Înseamnă, eu da să spun, a egal cu a egal, da? B egal cu minus a pe lângă x1 plus x2, corect? Iar c este a pe x1 plus x2. De unde x1 plus x2 este minus b pe a, iar x1 plus x2, x1 ori x2, e c pe a. Asta e suma, asta e produsul. De suma, rădăcina lui părintelui 2 este minus b pe a, iar produsul e c pe a. Mai spune o dată? Corect? Deci asta trebuie înțeles. Demonstrația este destul de simplă, da? Și acum, iar o notă 2, notă B, dacă ax pătrat plus bx plus c egal cu 0, coase pe dat 2, compar prin a, a nivel de 0, a, x pătrat plus b sub a x plus c sub a, fac 0. Se poate perfunde cam aici. La fel, inervesc colaboratorii. Da. Aici, ați înțeles, nu? Aici, domnișoară, suma x1 plus x2 e minus b pe a, iar produsul x1 plus 2 e c sub a. De acord, da? Este că mai bine ca dumneavoastră ceea ce nu înțelegeți să pun aici, educatul ăla și merge mai bine, să vezi că este o, în ceea ce intrați dumneavoastră, este o muncă doar, că știți, nu? Nu contestă nimic. Dar, eu uite aici, trebuie să intri, nu? Trebuie să intri pentru că e frumoasă. Matematica e regina tuturor materiilor. Deci, pune și clar. Și de aici, domnișoară, aici, x1 plus x2 este, dar aici fac așa. Nu, e și mai. Deci, asta e coasă la dână. Prin identificare, ax pătrat plus bx plus c fac 0. Aici e 1. Ăsta egal cu ăsta, ăsta cu ăsta, ăsta cu ăsta. A egal cu 1, b egal cu minus 1 și c egal cu minus 2. Prin identificare, da? Știu că x1 plus x2 e minus b pe a, iar x1 plus x1 mulțit cu x2 e c pe a. Asta e suma, ăsta e produs. Este minus minus 1 supra 1 și egal cu minus 2 supra 1, deci egal cu 1 și aici e minus 2. Deci x1 plus x1 plus x2 fac 1, iar produsul x1 x2 egal cu minus 2. Corect, mai aici? Da. Am aflat suma scopul. Aici expresia asta e
fac unul pe X1, plus unul pe X2, am luat același motor, da? Și o să vină X2 plus X1 supra X1 ori X2. Ăsta e suma, asta e produs. Suma este 1 supra minus 2. Deci expresia e minus 1 supra 2. E greu? Deci trebuia să știm, să știm viet, corect? Păi dacă nu știam asta și aplicam direct, corect? Au pus problemă, au prins formula, pentru că nu se cere în examen. Dar până ajunge aici, nu trebuie să cunoaște. Nu? Asta ca un motor unitar. De acord? Nu se poate face, v-am spus, cineva dacă spune, aplici direct formulele și îți ies. Și o aberație, că formula nu spune nimic. Demonstrația se trezește, da? Imaginația matematică. Îți trezește pofta de a intra când mai mult. Așa cu formulă, le încurci, le sucești, nu? E bine, dar își cere cineva demonstrația, că o faci. Dar ce faci, stimate om, dacă nu am formulele? Fx, domnișoara, este minus x pătrat. Este o parabolă. Să se află în funcția în care funcția valoare, adică codomenul. Nu? Intervalul pentru y, cum ar fi la funcție, da? Iar intervalul pentru x, domenul de definiție, de f. Nu? Asta l-am văzut, avem, nu? Perfect. În cât timp ai scris are? Ai scris în două, trei ore? Așa vine. După aceea, în ianuarie, sper să fac și limitat, adică nu mai e bună. Numai oamenii neaveniți, cum am dat la grete. S-au văzut, scriu, faci de tibit, tot. Asta, deci graficul orice se poate face. Corect? Cum facem, domnișoară? M-am fixat acolo. Zicem așa, x, e fix, egal cu y de x, este minus x pătrat. E o parabolă. Minus infinit, plus infinit. În 0, dacă faci intersecție, trece prin 0, corect? X egal cu A. Aici e domnișoara, uitați-vă. Limita
Când x către minus infinit, de minus x pătrat, de minus, minus infinit, pătrat, fac minus infinit. Deci aici este minus infinit. Sunteți de acord, da? Limită. Când x către infinit, de minus x pătrat, de minus infinit la pătrat, e tot minus infinit. E minus infinit. Da? Facem cu limite, corect? Și atunci ia să vedem. Când facem grafic, x-ul y, aici e minus infinit, aici e plus infinit, aici e plus infinit, aici e minus infinit pentru y. Deci nu știu. Pentru că punctul de aici e minus infinit, minus infinit, punctul de aici este infinit, minus infinit, și ăsta e 0. Deci care este codomenul? Deci aici y, x, fac minus x pătrat. Păi codomenul f nu este minus infinit 0? Minus infinit. Asta vreau să spun care e funcția valoare. Automat trebuie colaboratorul matematic să facă grafice, să le vizualizeze, că de aici se, da, se intră, să vede mai bine. Nu merge și așa la ghici, cum s-ar spune, da? Bun. Lămurit, da? Bun. Scrieți, domnișoară, ecuația unei drepte care trece prin origine și are pantă L. Este yx egal cu fx egal cu nx. Asta trebuie să o demonstrăm. Deci, ecuația unei drepte care trece prin origine și are pantă M cunoscută. Panta M este tangentă de alfa și este cunoscută. Ia să vedem. Ia uitați, mă duc în plan X-ul Y. Așa este. Asta este YX. Egal cu fx. Asta e dreapta de F. Iau ăsta alfa. Alfa îl cunosc. Tangentă de alfa este M. Este panta. O cunosc. De acord? Mai cunosc că trece prin origine, prin 0, 0. De acord? Atât. Să demonstrez că y egal cu nx. Cum? Se iau un punct variabil de pe dreapta. M de x, y. Ăsta este Q. De aici până aici este x. De aici până aici este y. De acord? În triunghiul O, M, Q se aplică tangentă de alfa, este y supra x. Este cateta opusă supra cateta laterală. Conform definiției, unghi tangente, da? De unde y egal cu x tangent alfa? Da. Dar tangent alfa nu e M, deci y egal cu mx. Asta e ecuația unei drepte care trece prin origine și are pantă dată. E greu? Și acum un exercițiu aici. Exemplu. Să se scrie ecuația dreptei care trece prin origine și are unghiul cu axul x, unghiul alfa, egal cu 60 de grade. Păi panta, tangentă de alfa, e tangentă de 60 de grade. Este sinus de 60 de grade supra cosinus de 60 de grade. Sinus de 60 de grade radical în 3 pe 2, cosinus este 1 pe 2. Când se fac două fracțiuni, prima fracție, nu știu, are 1 pe 2 inversat.
2 supra 1, 2 cu 2 se duce, e radical din 3. Ăsta în panta. Deci panta M e radical din 3. Deci ecuația este y egal cu mx, adică y e radical în 3x. Este ecuația dreptei căutată. E greu? Simplu. De acord? Mai departe. Ecuația unei drepte care are pantă dată și trece printr-un punct fix M0 pe coante X0, Y0. Deci, ați văzut că toate domnișoară, toate demonstrațiile astea sunt foarte simple. Nu a trebuit să înțelese, corect? Și să nu te, să nu ai, să nu-ți fie frică. Este, e greu. Nu m-a întrebat că e greu. E greu. Dar să știi și matare, este mult mai greu. Este un enorm, un efort enorm. Să știi cum a fost unde să le aplici fără să știi ce faci. Față de să ai bună dispoziție să înțelegi demonstrații. Dacă ai înțeleg demonstrații, să vină una din altă. Față să înțelegi una din altă. Da? Să bine. Asta e logică matematică. De-aia pe toți îi omoară matematică. De ce? Învață pădăros și dă drum. Pentru că sunt ca o barem, el aplică formula, spune ce în barem nu se dă demonstrația, nu se cere, se cere numai și dă bătaie. Păi, dar nu e chiar așa, e mult mai greu, este un eu demonstrez, de punct de vedere psihologic, pedagogic, absolut, că efortul este enorm. Ăla a învățat cu multă de rost, ca să dă, să se știe tot. Dar e cum să spun, nu? E foarte greu. Efortul ăla de memorat, aia se numește muncă intelectuală dură, care n-are ce căuta. Ah, am deja am pus camera, nu? Nu trebuie, ah, bun, trebuie să o fixez după aia. Dar nu ce problemă. Deci aici, este. Aici se schimbă regulile. X, O, Y. Deci avem dreapta de are panta, deci tangentă de alfa. Egal cu N, cunoscută. Ăsta la fel este punct fix. Trece pentru punct fix M0 de coante X0, Y0 și cu se detește. Să văd dacă am fixat camera acum, da? Ba da, să vede. Dacă nu, o dau mai cum un pic. Ca să vadă mai bine, să înțeleagă. Însă și figura, dacă doar să fie mai clar. Nu scrie nimic, dar nu că nu mai convenie poziția. M0 pe coante X0, Y0. Asta e dreapta de. Iau un punct M pe coante X și Y. Trebuie să ni se dea așa. Y minus Y0 egal cu M pentru X minus X0. Asta e ecuația dreptei de
Și s-o vedem. De acord? Ce ne se dă punctul? Deci, nu știu, alfa frumos, tangent alfa, o cunosc. Mi se dă un punct fix și trebuie să cunosc ecuația de sulaf. Și ce fac? Iau un punct, am luat un punct variabil pe dreapta, legătura între cuantul punctul variabil și azi ecuația de. Așa am făcut și la ce? Și la de. Este corect? Bun. Și atunci ce fac? Iau eu asta. Ăsta este x0, ăsta e y0. Ăsta este x, ăsta este y. Am făcut ceva. Nu m-am coordonat de carteziene cu plan x y. De acord? Ei, de aici, Q. Părăi, ăsta de aici, unghiul ăsta este ăsta ca unghiul corespondent de egale. Astea sunt paralele de acolo se gata. Unghiul ăsta corespondent de egale. Da? Se gata. Unghiul corespondent. O să facem și asta, o să demonstrez cu geometrie. Da? Perfect. Cât este distanța de aici până în jurul ăsta? Nu este x minus x0? Cât e distanța de aici până aici? Nu este y minus y0? Facem distanța. Da? Și între unghiul M0, MQ, aplic tangentă de alfa pe unghiul dreptului. Este Y minus Y0 supra X minus Y0? Da. Dar tangentă alfa nu e M? Și uite, Y minus Y0 egal cu M pe unghiul X minus Y0. Ecuația dreptului de E greu. Este mult mai ușor să reții această demonstrație elegantă și logică, pentru că revine. Deci, cu atât să ții minte formula asta, să o aplici, nu știu cum. Așa gândesc eu. Până asta alegeți. Un mic exemplu. Alfa egal cu 30 de grade, iar punctul fix M0 de coadă minus 1, minus 8. Ăsta e 0, Y0. Să se spui ecuația dreptă care are care face coasul X punct de 30 de grade, corect, și trece prin punctul fix. Domnișoară, tangentă de alfa egal cu M. Tangentă, deci M, e tangentă de 30 de grade, care e egal cu sinus de 30 de grade. Supra cosinus de 3 de grade. Sinus de 3 de grade 1 pe 2. Ăsta e radical din 3 pe 2. 2 cu 2 se duce, e 1 pe radical din 3. Deci Y minus Y0 fac M pe lângă X minus Y0. Vreți să mult să văd dacă am așezat camera. Că dacă nu vă colaboratorii, se enervează. Și o să vadă. Da, e bine. Lămurim până aici, nu? Deci este Y minus minus 8, sau 8. E 1 pe radical din 3 pe lângă X minus minus 1. Deci Y plus 8 este X plus 1 supra radical din 3. Asta este ecuația dreptă. Ecuația dreptă e căutată a noastră. Da? 8. Ecuația unei drepte care trece prin două puncte fixe, date. M1 de coante X1, Y1 și M2 de coante X2, Y2. Deci ecuația unei drepte care trece prin două puncte cunoscute. Ecuația unei drepte care trece prin două puncte cunoscute. E 1 de coante X1, Y1 și am 2 de coante X2, Y2. Ia să vedem. Corect? Bun. Deci, o dreaptă care trece prin punctele M1 de coante X1, Y1 și M2 de coante X2, Y2. Ecuația dreptă este Y, este X minus X1 supra X2 minus X1
Y-Y-1 supra Y-Y-1. E la undeva în paragraf. Să vedem. Bun. Deci asta e ecuația de normal și de drept. Dacă știu două puncte de pe dreapta, știu toată dreapta. Nu? Trece prin două puncte. Corect? Ia să vedem. Ce este? Aici am fixat. La fel. Este foarte simplu. Este ceva. Asta e dreapta de. Deci M1 de coarte X1, Y1. N2 de coarte X2, Y2. Un punct M, X, Y. Un punct variabil de pe dreapta. De acord, da? Legătura între coordonatele punctului variabil generează ecuația dreaptă. Ce face? Ăsta de aici este X1, ăsta e Y1. Ăsta de aici este X2, ăsta e Y2. Ăsta de aici este X, iar ăsta este Y. Duc aici o paralelă axă X și aici o să avem Q, S. Ăsta e unghiul alfa, ăsta e unghiul alfa, ca unghiul corespondent. Da? Aici este Y2 minus Y1, ăsta de aici este X2 minus X1, ăsta de aici este Y minus Y1, da? Iar ăsta de aici este X minus X1. Corect? Și acum, între unghiul M1, M2, Q, aplic tangenta alfa. Tangenta de alfa este Y2 minus Y1 spre X2 minus X1? Nu. E clar, da? Y2 minus Y1 supra X2 minus X1. Între unghiul M1, MS, deci între unghiul ăsta alfa, tangenta alfa fac Y minus Y1 spre X minus X1? Păi tangenta alfa nu tangenta alfa? Deci înseamnă că Y2 minus Y1 supra X2 minus X1 este Y minus Y1 supra X minus X1. Ia uite așa. Îl duc pe ăsta, vine așa. X minus X1 supra X2 minus X1 Y minus Y1 supra Y2 minus Y1. Deci am schimbat ăsta venit aici și ăsta aici. Corect? Și asta este ecuația dreptă. E greu? Iar facem un mic exemplu. Aici, exemplu. Să se scrie ecuația dreptă care trece prin punctul A de coordonate 4, minus 1 și punctul B de coordonate minus 5, 8. Ăsta e X1, Y1, X2, Y2. Deci X minus X1 supra X2 minus X1, Y minus Y1 supra Y2 minus Y1. Deci X minus 4 supra minus 5 minus 4 fac Y minus minus 1, Y2. 8 minus minus 1. Deci X minus 4 supra minus 9 este Y plus 1 supra 8 plus 1. Deci X minus 4 supra minus 9 este Y plus 1 supra 9. Asta e ecuația dreptei de căutat. Simplu. E greu? Trebuia știute, deci trebuie știute toate treburile astea? Trebuie să nu știu să le iei. E foarte greu, ai văzut? Era greu cu panta cu care trebuie și cu două lege. Și vezi ce simplu super mare. Sperăm să le reții, da? Ai înțeles? E foarte simplu asta.
Nouă. Progresie aritmetică. O progresie aritmetică. Deci dacă cineva crede că poți să intre în matematică fără teorie, este o problemă. Așa, progresia aritmetică, da? Aritmetică. Este A1, A2, A3, AN. Unde? Avem o relație între termenii, că este un șir. Un șir. Relația care este? A2 este A1 plus R. A3 este A2 plus R. A4 e A3 plus R. Aici, dacă vine A1 plus R plus R, fac A1 plus 2R. Aici este A1 plus 2R plus R, fac A1 plus 3R. Unde puncte AR, prin inducție matematică, este A1 plus N minus 1 ori R. De acord? Unde R este rația, ca să fie pozitiv sau negativ. Corect? O să fie progresiv. Adică crescătoare sau descrescătoare. Ce e important aici? Suma progresiei aritmetice. Suma S egal A1 plus A2 plus AN. Egal A1 fac A1, A2 este A1 plus R, A3 e A1 plus 2R plus A1 plus R minus 1 ori R. Deci suma unei progresii aritmetice. Da? Și suma S egal A1 factor comun. Deci A1 plus A1 plus A1 de câte ori? De N ori plus R factor comun pe lângă 1 plus 2 plus N minus 1. 1 plus 2, am dat R factor comun, da? Deci suma S egal cu NA1 plus R. Aici vine, ia uite aici, nota. Și o demonstrez, 1 plus 2 plus 3 plus N, suma va aproape. Fac N pe lângă N plus 1 supra 2. Iar 1 plus 2 plus 3 plus N minus 1, să luăm pe N pe minus 1. Este N minus 1, pe lângă N minus 1 plus 1 supra 2. Este N pe lângă N minus 1 supra 2. Deci aici vine N pe lângă N minus 1 supra 2. Deci suma S egal, aduc la același numitor, N supra 2 factor comun, 2 A1 plus N minus 1 for R. Asta este suma unei progresii aritmetice. Da? Și de aici se dezvoltă totul, da? În probleme, nu? Corect? Bun. Acum să vedem suma numărilor naturale. Cu cât e egal? Deci suma numărilor naturale. Să vedem. Thank you.
Așa. Deci am zis suma lor naturală, nu? Bine, ok. 9, 10. Camera. Deci, ia să vedem așa. Am folosit suma naturală, nu? Dar cineva spune că nu trebuie demonstrație, că știi numai formulă. Susține părerea, nu? Că dacă uiți, ce faci acum exact? Nu e un puntaj bun din cauza asta? Că demonstrație nu o găsim. Este N pe lângă N plus 1 supra 2. Nu? Ia să vedem. Păi să pornești la ideea A plus B tot la pătrat fac A pătrat plus 2AB plus B pătrat. Am făcut demonstrația asta parcă, da? Corect? Bun. Și atunci domnișoare, 1 la pătrat e 1 la pătrat. 2 la pătrat fac 1 plus 1 la pătrat. E 1 la pătrat plus 2, 1 plus 1 la pătrat. 3 la pătrat fac 2 plus 1 la pătrat. E 2 pătrat plus 2 ori 2 plus 1 la pătrat. 4 la pătrat fac 3 plus 1 la pătrat. E 3 pătrat plus 2 ori 3 plus 1 la pătrat. 5 la pătrat fac 4 plus 1 la pătrat. E 4 la pătrat plus 2 ori 4 plus 1 la pătrat. Și așa mai departe. N minus 5 la pătrat fac N minus 6 plus 1 la pătrat fac N minus 6 la pătrat plus 2 pe lângă N minus 6 plus 1 la pătrat. N minus 4. Deci aici pentru N egal cu N minus 5. Pentru N egal cu N minus 4. N minus 4 la pătrat fac N minus 5 plus 1 la pătrat fac N minus 5 la pătrat plus 2 când N minus 5 plus 1 la pătrat. Pentru N egal cu N minus 3, N minus 3 la pătrat este N minus 4 plus 1 la pătrat fac N minus 4 la pătrat plus 2 când N minus 4 plus 1 la pătrat. N egal cu N minus 2. N minus 2 la pătrat fac N minus 3 plus 1 la pătrat fac N minus 3 la pătrat plus 2 pe lângă N minus 3 plus 1 la pătrat. Ați văzut ce-a făcut, da? Pentru N egal cu N minus 1, N minus 1 la pătrat egal cu N minus 2 plus 1 tot la pătrat este N minus 2 la pătrat plus 2, pentru N minus 2 plus 1 la pătrat. Pentru N egal cu N, N pătrat egal cu N minus 1 plus 1 la pătrat fac N minus 1 la pătrat plus 2 N minus 1 plus 1 la pătrat. Pentru N egal cu N plus 1, N plus 1 la pătrat egal cu N pătrat plus 2 N plus 1 la pătrat. Și adunăm stânga egal cu dreapta. Ăsta cu ăsta se reduc, ăsta cu ăsta se reduc, ăsta cu ăsta se reduc. De acord? Aici 6 pătrat e 5 plus 1 la pătrat. E 5 pătrat plus 2 ori 5 plus 1 la pătrat. Domnul, dar ce am făcut eu aici? Stop. Ăsta, nu, ăsta cu ăsta. 2 cu ăsta, nu. M-am băgat în 1 la pătrat. O lecuțică, nu știu. Rămâne? Plus 1 la pătrat, plus 1 la pătrat, plus 1 la pătrat, plus 1 la pătrat. Aici, 2 pătrat cu 2 pătrat, 3 pătrat cu 3 pătrat, mă. Mai înțeles? 4 pătrat cu 4 pătrat. Ăsta cu ăsta. S-a înțeles? Puncte, puncte, ia uitați. N-5. Ăsta de aici cu ăsta. Ăsta de aici cu ăsta.
ăsta de aici, ăsta de aici, ăsta cu ăsta, ăsta cu ăsta, ăsta cu ăsta, ce mai rămâne în dreapta lor, mai rămâne în stânga, cum ăsta. Da? Adică N plus 1, totul la pătrat egal. Ia uitați-vă de așa, 2 ăsta, 2 ceva, 2 factori comun, deci 2, pe lângă 1 plus 2 plus 3 plus M, corect? Și rămâne plus 1 la pătrat plus 1 la pătrat plus 1 la pătrat de câte ori? N plus 1 mai, că am pus până N plus 1. Mai înțeles? Și 1 plus 1 de 2 ori fac 2. 1 plus 1 de, 1 plus 1 de 3 ori, 3. Ăla de N plus 1 fac N plus 1. Corect? Deci N plus 1 totul la pătrat fac 2, suma S, ca asta e suma S, plus N plus 1. De unde 2 S fac N plus 1 la pătrat minus N plus 1, de unde S egal N plus 1 factor comun, suca 2 pe lângă N plus 1 minus 1, egal cu N suca 2 pe lângă N plus 1. Deci, a ieșit formula S egal. Da? Și asta trebuie, e foarte important, se aplică. Se aplică și mai multe cazuri. Da? Deci dacă s-ar pune așa pe demonstrații în general și în liceu, foarte mult pe teorie se pune așa, ar fi un lucru extraordinar. Pentru că practic exercițiile sunt aplicarea teoriei, de acord? Dar ia să vedem. Aici, nu, am așa, mai merge aici. Scrieți suma pătratelor număr naturale. Suma pătratelor număr naturale. Suma pătratelor număr naturale. Nu stă greșit. 1 la pătrat, plus 2 la pătrat, plus 3 la pătrat, plus N pătrat, egal N, pe lângă N plus 1, pe lângă 2N plus 1, supra 6. E suma pătratului număr natural. Da? Bun. Se pornește de la A plus B, totul la 3, fac A la 3, plus 3, A pătrat B, plus 3, A, B pătrat, plus B la 3. O știți pe asta? Nu. Deci, o să demonstrez și vă luăm. De acord? A plus B, totul la a treia, egal cu A plus B, totul la pătrat, mulțit cu A plus B. E la urmă și s-a dat cu fiecare. Da? Dar asta o știi. Este A pătrat plus 2AB plus B pătrat. Că mulțit cu A plus B. Când îmi mulțesc egal A ori A pătrat fac A la a treia, ăsta ori ăsta fac plus 2A pătrat B plus AB pătrat plus B1. A pătrat B plus 2AB pătrat plus B la 3 egal cu A la 3, ăsta și cu ăsta în ușoară. Un 2A pătrat B plus 1A pătrat B, în fapt 3A pătrat B, da? Deci ne plus 3A pătrat B, ăsta, un AB pătrat plus 2AB pătrat fac 3AB pătrat, nu? Plus 3AB pătrat plus B la 3. Am demonstrat-o? Deci e simplu. De acord? Nu trebuie tedios. Dacă ceva se întâmplă, da? Vă spun, este muncă brută. Ce-a tedios? Munca brută ne norocește omul. Adică
îl scoate din uză. Efortul e mult mai mare. Nu știu de ce îl dezvoltă pe datorită asta. Nu? Iese aiurea, știi? Ia să vedem dușa. Și m-am zis că dacă cineva zice, dom'le, sunt prieteni care repede. Păi dacă tu scrii, dai, nu? Și e un cuvântul. Și urmărești, nu? Să urmărește acolo fiecare, nu? Poate cineva vrea să ca la televizor, să mă urmărească fără să scrie nostru. Ia o domeniu, nu aici se transmită mai multe informații, aici informații specializate, stream matematică, acolo, la televizor, nu știu demonstrații, nu? Urmărești bine, fie, și de acolo. Ia să vedem. Bun. Ia, 1 la 3 egal cu 1 la 3. 2 la 3 fac 1 plus 1 la 3. Este 1 la 3 plus 3. 1 la pătrat. Ori 1 plus 3. Ori 1 la pătrat plus 1 la 3. 3 la 3 fac 2 plus 1 la 3. Egal cu 2 la 3 plus 3. Ori 2 pătrat. Plus 3, ori 2, plus 1 la 3. 4 la 3, fac 3 plus 1 la 3, egal cu 3 la 3, plus 3, ori 3 la 1, plus 3, 3, plus 1 la 3. 5 la 3, egal cu 4 plus 1 la 3, e 4 la 3, plus 3, 4 la 3, plus 3, 4, plus 1 la 3. 6 la 3, e 5 plus 1. La putere 3, egal cu 5 la 3, plus 3, ori 5 pătrat, plus 3, ori 5, plus 1 la 3. Plus un decât. Mă duc aici, a? Păi mai bine. Deci n minus pentru n, egal cu n minus 4, n minus 4, la putere 3, fac n minus 5, plus 1, la putere 3, egal n minus 5 la 3 plus 3, n minus 5 la pătrat plus 3, n minus 5 plus 1 la 3. Pentru n egal cu n minus 3, n minus 3 la 3 este n minus 4 plus 1, totul la putere 3, egal cu n minus 4 la 3 plus 3, n minus 4 la pătrat plus 3. N minus 4 plus 1 la 3. Pentru n egal cu n minus 2, n minus 2 la 3 fac n minus 3 plus 1 la putere 3 egal cu n minus 3 la 3 plus 3, n minus 3 la 2 plus 3, n minus 3 plus 1 la 3. Pentru n egal cu n minus 1, n minus 1 la putere 3 este n minus 2 plus 1 la putere 3 egal n minus 2 la putere 3 plus 3 n minus 2 la putere 2 plus 3 n minus 2 plus 1 la 3 n egal cu n la 3 fac n minus 1 plus 1
la puterea 3-a egal n plus 1 la 3-a plus 3. N plus 1 la 2-a plus 3. N plus 1 plus 1 la 3-a. Pentru n egal n plus 1, n plus 1 tot la puterea 3-a fac n la 3-a plus 3 în pătrat plus 3 n plus 1 la 3-a. Și la fel, partea stângă egală partea dreaptă. Pardon. De acord? Ce se întâmplă? Ăsta se reduce cu ăsta, ăsta, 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 cu ăsta. Da? Dacă îți faci un bun, asta telescopul e, da? Dar un alt. Păi, nu știu, aici ai. Ia uitați-vă dumneavoastră. Vine așa. Ăsta de aici, cu ăsta de aici, ăsta de aici, cu ăsta de aici, ăsta de aici, cu ăsta de aici, ăsta, cu ăsta, ăsta, cu ăsta, rămâne ăsta de aici. E cu suma 3. Ăla-i pe fie, o să-l ai. Da. Da. Ăla-i pe fie, ai înțeles? Dar e bine, faci cum vrei, da? Deci ne n totul la putere, 3 egal. Nu știu, reuitați-vă. 3, 3 factori comun, cu ăștia la pătrat. Ia uitați-vă. Ăștia la pătrat. Mai spate? Deci 3 pentru 1 la pătrat plus 2 la pătrat plus n pătrat. De acord? Formă mai am 3 cu ăștia care nu sunt la pătrat. Mai spate? Ai priceput, da? Plus 3 pe lângă 1 plus 2 plus n plus 1 la 3 plus 1 la 3 plus 1 la 3 dă n plus 1 ori. Și aici vine n plus 1 totul la puterea 3 e 3s2 ăsta e s2 corect? Plus 3 s1 plus n plus 1. Dar S1 este 1 plus 2 plus 3 plus N este N pentru că N plus 1 supra 2. Asta s-a demonstrat. Nu mai la pătrat, ai înțeles? Deci N plus 1 totul la puterea 3 plus 3 S2 plus 3 N pentru că N plus 1 supra 2 plus N plus 1. De unde 3 S2 egal cu n plus 1 la puterea 3 minus 3n n plus 1 supra 2 minus n plus 1. Da, măi? Da. Și îmi permit, mai am spațiu aici, dar să văd, pardon, să văd dacă am ocupat o spațiu ca să nu fie inervabil, pentru colaboratori. Da, folosim spațiul de aici. Da. Deci ăsta de jos. Deci aici aducem același numitor și dăm și pe impuls un factor comun. Deci 3S2 egal cu M plus 1 n plus 1, supra 2 factori comun, și rămâne n plus 1 la pătrat cu 2 minus 3n minus 2. Corect? De unde S2 egal cu n plus 1 supra 6, uite, e 3 aici, da? Și o să vină 2 pentru n pătrat plus 2n plus 1 e minus 2. S2 egal cu n plus 1 supra 6 pe lângă 2n pătrat plus 4n plus 2 minus 3n minus 2. 2 cu 2 se subduce este egal cu n plus 1 supra 6 și aici ne 2n pătrat 2n pătrat plus n 4n minus 3 fac n, da? De suma S2 egal n se dă factorul n pentru n plus 1
chiar dacă 2N supra 6, am demonstrat. Suma de fractură numărul natural. Se aplică foarte mult. De acord? Da. Bun.